Avem aici Sahara, colorat albastru. Trebuie amestecat înainte de aplicare. Vom face două culori. Partea de sus albastră, partea de jos va fi gri. Aplicarea se face haotic. Tot ce aveți nevoie, o pensulă și decorativ. Asta e varianta de pensulată în X. Cum spuneam, trebuie aplicată haotic. Mișcarea mâinii trebuie să fie naturală. După cum se poate observa, vopseaua ne dă timp pentru a crea efectul, perfectă pentru începători. Tot Sahara, de data aceasta colorat gri. Pentru modelul ploaie trebuie să vă trageți liniile de ghidaj, linii diagonale, după care se aplică între linii decorative. După cum se poate observa, pensula ținută dreaptă, doar cu vârful pensulei se aplică vopseaua. Liniile de ghidaj se trag pentru a ne forma modelul. Aplicarea se face între linii pentru a nu apărea îmbinările după ce vopseaua se usucă.